albă ca zăpada, de frații grim. Într-o iarnă, pe când zăpada cădea ca niște fulgi din cer, împărătea sa sta și cosea lângă o fereastră cu pervazul negru de abanos. Și cum cosea ea și se uita la nisoarea ce se cernea de sus, se înțepă cu acul în deget și trei picături de sânge căsură pe zăpadă. Și fiindcă pe albul zăpezii roșul arăta așa de frumos, să aș zise în gândul ei, dacă aș avea un copil, aș vrea să fie alb ca zăpada, roșu ca sângele și necul ca lemnul din pervazul ferestrei. Nu trecu mult și împărăteasa născu o fetiță albă ca zăpada, cu buzele roșii ca sângele și cu părul negru ca lemnul de avanos. De aceea îi dă dură numele de albă ca zăpada. Dar cum se născu fetița, împărătea a murit. Peste un an, împăratul se însură și își luă o altă împărăteasă. Femeia asta era frumoasă, dar fudulă și trufașă și nu suferea să o întreacă alta în frumusețe. Ea avea o oglindă fermecată și, de câte ori se ducea la ea, o întreba. Oglindă, oglinjoară, cine-i mai frumoasă în țară? Oglinda îi răspundea, Măria ta, ești cea mai frumoasă! Împărăteasa era mulțumită, că știa că oglinda spune adevărul. Dar albă ca zăpada creștea și se făcea tot mai frumoasă. Și când împlini șapte ani, era frumoasă ca ziua cea luminoasă și mai frumoasă chiar decât împărăteasa. Și împărăteasa întrebă într-o zi. Oglindă, oglind joară, Cine e mai frumoasă din țară? Urlinda îi răspunse: Măria ta, ești cea mai frumoasă aici, dar albă ca zăpada este și mai și. Împărăteasa se sperie și îngălbenit de pismă. Din clipa aceea, de câte ori o vedea pe albă ca zăpada, îi plesnea fiera de ciudă. Și pisma și ciuda crescuseră ca bucuiana ce area în inima împărătesei, de nu-i mai dădeau pace nici ziua, nici noaptea. Odată chemă o slugă credincioasă și îi zise, Ia fata și o du în pădure, că nu vreau să o mai văd în ochii mei, să o omori și să-mi aduci plămânii și ficatul ca semn că mi a îndeplinit porunca. Sluga ascultă, duse fata în pădure și când scoase cuțitul de la brâu ca să străpungă inima nevinovată a fetei, fata a început să plângă și zise. Slugă, dragă, cruță în viața! O să mă duc în pădurea întunecoasă și nu o să mă mai întorc niciodată! Și fiindcă era atât de frumoasă fata, slugii se făcu milă și răspunse. Du-te, fetiță dragă! În sinea lui gândi, tot toc să te mănânce fiarele sălbatice. Și parcă îi se luase și o piatră de pe inimă, fiindcă nu era silit să o moare cu mâna lui. Tocmai trecea în fugă un grăsun, îl înjunghie, îi luă plămânii și ficatul și le duse împărătesei drept în credințare. Împărăteasa le dădu bucătarului să le fiarbă cu sare și le mâncă, crezând că a mâncat plămânii și ficatul fetei. Biata fată se văzu singură singurică în pădurea cea mare și îi se făcuse frică de se uita la toate frunzele de copaci și nu știa ce să mai facă. Pe urmă începu să alerge și fugea peste pietrele colțuroase și printre mărăcini și fiarele sălbatice îi treceau în fugă pe dinaintea ei, dar nu-i făceau nimic. Alegă cât o mai țineau picioarele și, pe înserate, cu ochii de o căsuță și intră înăuntru să se odihnească. Toate lucrurile din căsuță erau mititele, dar atât de frumușele și de curate, cum nu se mai poate. La mijloc era o măsuță, așternută curat, cu șapte tale remititele pe față, la fiecare câte o linguriță, apoi șapte cuțitașe, șapte furculițe și șapte cupe cât un degetar. La perete erau înșirate șapte pătucuri acoperite cu pânze albe. Fiindcă era așa de flămândă și de însetată, albă ca zăpada, încât din fiecare taler câte puține legume și pâine și băut din fiecare cupă, câte o picătură de vin. Căci nu voia să ia tot numai de la unul. Și fiindcă era ostenită, se culcă, dar niciun pat nu îi se potrivea. Unul era prea lung, altul prea scurt, până îi se potrivi cel de-al șaptelea. Se culcă în el, zise tatăl nostru și a dormit când se întunecă de tot, veniră și stăpânii căsuței. Aceștia erau cei șapte pitici care săpau în munți după argint. Piticii aprinseră luminițele lor și când se lumină în o daie, văzură că fusese cineva pe acolo, fiindcă nu erau toate la locul lor, așa cum le lăsaseră ei. Unul zise, Cine a stat pe scăunașul meu?" Al doilea urmă, Cine a mâncat din talerul meu? Al treilea, cine a mâncat din pâinea mea? Al patrulea, cine a mâncat din legumele mele? Al cincilea, cine a umblat cu furculița mea? Al șaselea, cine a tăiat cu cuțitașul meu? Al șaptelea zise și el, cine a băut din cupa mea? Apoi cel din tâi se uită în jurul și văzu în pătucul lui o mică adâncitură. Atunci strigă, cine a călcat în pătucul meu? Veniră și ceilalți în fugă, strigând, și într-al meu a călcat cineva. Când se uită cel de-al șaptelea în patul lui, te duc cu ochii de fata care dormea. Îi chemă și pe ceilalți care veniră în fugă, și scoase răstrigăte de mirare, aduse rălămpașele și luminară pe albă ca zăpada. Doamne, doamne, ce frumoasă e copila asta! Strigară ei și de bucurie nici nu se îndurară să o scoale din somn. Iar piticul, căruia i luase patul, dormi câte un ceas la fiecare din tovară și lui și așa cu noaptea. Când se făcu ziua, Fata se deșteptă și dând cu ochii de pitici se sperie grozav. Dar ei o întrebară cu blândețe. Cum te cheamă, fetițo?" Mă cheamă albă ca răspunse ea. Și cum ai ajuns la noi?" o mai întrebară piticii. Atunci fata le povesti cum mama vitregă a pus o, o moare dacă sluga i-a dăruit viața și i-a umblat toată ziua până ce a dat de căsuța lor. Pitici o întrebare. Dacă vrei să vezi de casa noastră, să faci de mâncare, să deretici, să speli, să coși și să împletești și dacă te legi să ții toate în bună orânduială, orindu rămâi la noi și nu o să duci lipsă de nimic. Da, zise fata cu dragă inimă și rămase la pitici. Ea le vedea de casă. Ei plecau de dimineață în pădure ca să caute aur și argint, iar seara când se întorceau acasă, găseau mâncarea gata. Peste zi, fata rămânea singură și piticii îi spuneau: Păzește-te de mama vitregă care o să afle în curând că ești aici. Nu lăsa pe nimeni să intre în casă. Împărăteasa, după ce crezu că mâncase plămânii și ficatul fetei, gândi că iar este cea mai frumoasă de pe lume. Se duse dar la oglindă și întrebă. Oglindă, oglinjoară, cine e mai frumoasă din țară? Atunci oglinda îi răspunse aici ești tu înălțată împărăteasă, dar albă ca zăpada, e peste munți, ascunsă la piticii cei mărunți și ea de mii de ori e mai frumoasă. Împărăteasa se sperie, că știa că oglinda nu minte și înțelese că sluga o înșelase și că fata e tot vie. Chipzui și ea chipzui cum să o răpună fiindcă pisma nu-i da pace, atâta vreme cât știa că nu i ea cea mai frumoasă din toată împărăția. În sfârșit se hotără. Se vopsi pe față și se învășmântă ca o bătrână negustoreasă, ca să nu poată să o recunoască nimeni. Se duse apoi peste șapte munți la cei șapte pitici, bătu la ușă și început să strige. Marfă frumoasă de vânzare! Marfă frumoasă! Albă ca zăpada privi pe fereastră și zise. Bună ziua, mântușă dragă! Ce marfă ai de vânzare? Marfă bună, marfă frumoasă, răspunse ea. Cingător de toate felurile și scoase una împletită din mătase pe toate fețele. Se vede că ești femeie de treabă, Aș putea să-ți dau drumul în casă, își spuse fata. Descuie ușa și își cumpără cingătoarea cea mai frumoasă. Vai, fata mea, ce înfățișare ai! Stai să te închei la cingătoare! Fata nu a avut nicio bănuială și se lăsă să o strângă în cingătoare. Dar baba o încinse repede și o strânse atât de tare, de se tăie fete răsuflarea și căsu jos ca moartă. Ei, de acum nu să mai fi tu cea mai frumoasă, zise împărăteasa și plecă repede. Nu trecu mult și, însegându-se, veniră și cei șapte pitici acasă. Se speriară grozav când văzură pe draga lor, albă ca săpada căzută jos, nemișcată de parcă ar fi fost moartă. O ridicară și, văzând că fata era prea strânsă la mijloc, trăia răcingătoara. Fata a început să răsufle și și veni încetul cu încetul în fire. Când auziră piticii ce s-a întâmplat, ziseră. Baba aceea nu era alta decât nelegiuita de împărăteasă. Ferește de fată dragă și nu mai lăsa pe nimeni să intre în casă când nu suntem noi aici. Împărăteasa să cera, cum a ajuns acasă, se duse la oglindă și întrebă. Oglindă, oglinjoagă dragă, cine e mai frumoasă în țara întreagă? Și oglinda ai răspunse ca și altă dată. Aici ești tu înălțată împărăteasă, dar albă ca zăpada e peste munți, ascunsă la piticii cei mărunți și ea de mii de ori e mai frumoasă. Cum auzi împărăteasa asta, îi stătu inima în loc de spaimă, căci văzu că fata a înviat iar. Acum voi născoci ceva care o să te prăpădească. Și cu farme ce cum știa ea, făcu un piepte neotrăvit. Se îmbrăcă îndată cu alte haine și luă chipul unei femei bătrâne. Se duse apoi peste șapte munți la cei șapte pitici, pătu la ușă și strigă. Marfă bună de vânzare, de vânzare! Albă ca zăpada, privia afară și zise, Vezi este drum, femeie, că nu pot lăsa pe nimeni în casă. Dar de uitat te vor lăsa să te uiți, zise baba, scoase pieptenele celor trăvit și îl arătă. Fetei plăcu atâta pieptenele că se lăsa a fi amăgită și deschise ușa. După ce se învoiră la preț, baba zise, stai să te pierd eu cum trebuie. Biata fată nu bănui nimic și lăsă pe babă sub pieptene, dar de-abia ai pus e pieptenele în păr și fata căzu jos fără simțiri. Frumoasa frumoaselor, zise scorpia de femeie, acum ți s-au isprăzvit zilele și plecă. Noroc că se noptă repede, și piticii sosirea acasă. Când văzură pe fată zăcând ca moartă, bănuiră pe mama vitregă, căutară și găsiră pieptenele cel otrăvit. Cum îl scoaseră din păr, albă ca zăpada, își reveni în fire și le povesti ce s-a întâmplat. De dimineață îi dă dură iar în grijă să nu cumva să deschidă cuiva ușa și plecară. Cum se uită iar în oglindă și zise, Oglindă, oglinjoară dragă, cine-i mai frumoasă în țara întreagă? Oglinda răspunse ca și altă dată. Aici ești tu înălțată împărăteasă, dar albă ca zăpada e peste munți, ascunsă la piticii cei mărunți, și ea de mii de ori e mai frumoasă. Cum auzi împărăteasa ce-i spunea oglinda, începu să tremure toată de mânie. Fata asta trebuie să moară, chiar dacă fi să plătesc cu viața mea moartea ei. Se duse apoi într-o odaie tainică în care nu intra nimeni și făcu un măr înveninat. Pe din afară, mărul era frumos, alb pe o parte și roșu pe alta, că făcea poftă oricui l-ar fi văzut dar cine înghițea o mușcătură din el, murea. După ce termină de făcut mărul, se spoii și se duse iar peste șapte munți la cei șapte pitici. Bătu la ușă. Albă ca zăpada, scoase capul pe fereastră și zise, nu pot lăsa pe nimeni în casă, căci m-au oprit piticii. Nu face nimica, răspunse țăranca, Găsesc eu cui să-mi vând merele. Dar ține, am să-ți dăruiesc și ție unul. nu trebuie, răspunse fata, că nu pot să primesc. Ce? Te tem să nu te otrăvesc? Iaca, tai mărul în două, bucata asta rumenă o în tu și pe cealaltă o voi mânca eu, zise baba. Mărul era cu meșteșug făcut, că numai partea cea rumenă era înveninată fetei îi făcea cu ochiul mărul cel frumos. Și când văzu că și țăranca mușcă din el nu se mai putu stăpâni, întinse mâna și luă jumătatea cea înveninată. Dar cum mușcă odată din el, căzu jos moartă. Împărăteasa se uită la ea cu priviri pline de venin. Râse cu hohote și zise, albă ca zăpada, roșie ca sângele, neagră ca abanosul. De acum nu te mai putea învia piticii. Plecă și când ajunse acasă, întrebă oglinda. Oglindă, oglinjoară dragă, cine e mai frumoasă în țara întreagă? De data asta oglinda răspunse, măria ta e cea mai frumoasă. De acum inima ei pismașe se liniști, pe cât poate o inimă pismașă să aibă liniște. Când ajunse și seara acasă, găsiră pe albă ca zăpada, întinsă jos, fără suflare, căci murise. O ridicară, căutară de are ceva înveninat, o descinseră, o pieptănară, o spălară cu vin și cu apă, dar degeaba. Fata era moartă și moartă rămase. O puseră pe năsălie și se așezară tot șapte împrejur și o jeliră, și o jeliră trei zile încheiate. Vrură să o îngroape, dar fata era frumoasă ca și când ar fi fost în viață și obrajii erau încă rumeni și frumoși. Pitici ziseră, cum să o bogăm noi în pământul întunecat? Puseră să li se facă un sicriu străveziu de sticlă, de se putea vedea din toate părțile. O culcară înăuntru, și scriseră cu sclove de aur pe sicriu numele ei și că era fată de împărat. Așezarea apoi sicriul sus pe un munte și unul din ei sta totdeauna de pază, iar păsările veneau, dojeleau și ele pe albă ca zăpada. Întâi cu o cucuvaie, apoi un corb și la urmă o porumbiță. Și așa zăcea fata de mai multă vreme în sicriu și nu putrezea și părea că doarme. Era tot albă la față, cu buzele roșii ca sângele și cu părul negru ca abanosul. Se întâmplă ca un fecior de împărat să ajungă până în pădurea aceea și veni la casa piticilor ca să-l găzduiască peste noapte. Văzu pe munte sicriul cu fata cea frumoasă și citi ce scria pe el cu slove aurite. Feciorul de împărat zise piticilor, dați-mi mie sicriul și vă dau ce-mi cereți. Dar piticii răspunseră, nu ți-l dăm nici dacă ne-ai dat toate averile din lume. Dacă văzu așa, feciorul de împărat zise, atunci dați-mi-l, căci nu mai pot trăi fără să o văd pe albă ca zăpada. O voi cinsti și păzi ca tot ce mie mai scump pe lume. Când la auziră piticii, li se făcură milă de el și îi dădură sicriul. Feciorul de împărat puse slugile să-l ridice pe umeri și, cum mergeau, se împiedicară de un tufiș și se zduncină sicriul de sări bucata de măr din gâtul fetei. Nu trecu mult și fata deschise ochii, săltă capacul sicriului și se sculă. A, doamne, unde sunt?" strigă ea. Feciorul de împărat îi răspunse plin de bucurie. Ești cu mine." îi povesti ce s-a petrecut și îi zise Îmi ești mai dragă ca orice pe lume. Vino cu mine la palatul tatălui meu și să-mi fiți soție. Fetei i plăcu băiatul. Se duse cu el și făcu nuntă mare. Poftiră la nuntă și pe de mamă vitregă. După ce se îmbrăcă ea cu hainele cele mai frumoase, se duse la oglindă și zise, Oglindă, oglinjoară dragă, cine e mai frumoasă în țara întreagă? Iar oglinda îi răspunse. Măria ta, ești cea mai frumoasă aici, dar împărăteasa ce cea tânără e și mai și. Atunci scorfia de femeie începu să blesteme de ciudă și se făcu o frică, dar o frică de nu mai știa ce să facă. Întâi nici nu vrut să se ducă la nuntă, dar nu se putu stăpâni și se duse să vadă pe tânăra împărăteasă. Cum intră pe ușă, recunoscut pe fată și de spaimă și teamă, nici nu se mai putu mișca din loc. Dar îi se pregătiseră pantofi de fier înroșiți în foc, care îi aduseră cu niște clești și împărăteasa a trebuit să îi încalțe și să joace cu ei până ce căzu jos moarta iar albă ca zăpada a trăit fericită împreună cu fiul de împărat și piticii o vizitau din când în când.